fost bună apa. Acum trebuie să mă întorc la drum. Bună, Rainbow Dash. Sau mai bine să spun Dashi? Ce vrei? Lasă-mă în pace, nu-i treaba ta. Lasă-mă. Ba da, e treaba mea. Și tu ești prizonierul meu. Ok, acum mă duc. Stai să iau ceva. Cred că mai am puțin. Foarte puțin, așa cred că mai am. Nu știu, presimt. Deci vreau să mergem în călătorie... Doamne, călătoria prințesei. Ce vrei, așa ne-a zis regina, nu? Păi și noi trebuie să ascultăm neapărat. Ea e regina. Hai să mergem. Ce o să fac să plătesc pentru asta? Cine să aia doi? Oh, nu sunt pasnici reginei. Trebuie să mă ridic înainte să mă vadă aici. Bun, acum eu o să mă duc la ei. Să-i distrug pentru totdeauna. Bună. Bună! Trecuta regină sau să spun viitoarea regină. Cum adică viitoarea noastră regină? Păi ce n-auziți, mai mă țit minte. Noi, da, te ține minte de atunci, știi, cum să spun eu, când Lord Salarius a spus că de ce vrei să omori pe Starlight și bla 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 ori. Exact, și o să mă întorc. Și o să regretați că ați făcut asta și voi. În primul rând, de ce regretăm și noi? Pentru că nu m-ați vrut aia. Ok, deci, nu ne poți învinge. Hai zău. Au! Au! E dor de Twilight. Foarte dor. Dor de ea. E dor de el. Nu cred că o să mai revăd niciodată. Și acum e foarte dor de ea. Și acum regret că nu i-am ascultat pe părinți. Dor de el. Aș da orice să mă văd din nou. E foarte dor de ea. Foarte dor. Aș da orice să o văd. Parcă și văd acum lângă mine. Cred că mi se pare. Parcă și văd acum lângă mine. Doar un vis va fi. Și când voi termina acest vis, nu o să mai revăd. Așteaptă orice să le revăd, dar nu cred că o să mai revăd vreodată. E dor de el, așteaptă orice numai să le văd. Dar nu pot. Bun, deci m-am întors. Ce-ai făcut de plâns? Nu e treaba ta. După cine? Bune sau o să pățești mai rău? O să pățești și dacă nu zici. După un ponei. Oh, băiatul plânge de pe mama lui. Ba nu după mama mea. Oh, da, și în gură. O să duc un cuțit. Nu. Uite castelul. Hai să mergem. Twilight! Rainbow Dash! Rainbow! Mă bucur să te văd și eu pe tine. Credeam că nu o să te mai văd niciodată. Și eu la fel am crezut că nu o să te mai văd. Dar, stai, unde te afli? Fiindcă mea vreau să mă moare. Nu. Va regreta că a făcut asta. Va regreta. Nu trebuie să te irea. Este foarte rea. Nu trebuie. Dar vai, e slăbit. Trebuie să-ți aduc ceva, trebuie să te ajut. Nu ai cu ce să mă ajuți. Acum, asta este. Oricum, trebuia să mor într-o zi. Dar tu ești prietenul meu, nu pot să te las să faci asta. Nu pot, ești prietenul meu cel mai bun și nu o să faci asta. Trebuie. Scuze, Twilight, pentru tine. Ești cel mai bun ponei, să știi.
Și tu ai fost viața mea. Rainbow Dash. Ce păcat. Asta a fost destinul. Ok. Da, nu mă putea bătută. Vreau să te am toată viața. Oh, ce romantic! Tu, e numai vina ta. Lasă-l pe Rainbow Dash în pace. Oh, regret că o să spui asta, pentru că, vezi tu, nu sunt singură. Oh, fule de inimă! Nu! Bună prințesă Twilight! Nu, ajutor! Nu fai soră, au trecut 2 zile, știu. Ar trebui să mergem după ea. Mă duc eu. Rămâi aici. Bine, Starlight. Am încredere, nu vreau să te pierd și pe tine. Te rog, Starlight. Promis, soră. Să mă întorc. Repede. Așa eu pot să mă teleportez, pot să o găsesc pe sora ta. Bine. Eu mă duc în dormitor. Pa. Ajutor! Ajutor! Ce se aude? Ha? Twilight! Starlight! Prințesă Starlight! Mai ții minte? Mamă! Mai ții minte? Eu mama ta. Tu nu ești mama mea cea adevărată, să știi. Mama mea a fost dintotdeauna Celestia. Eu am fost mama ta, eu sunt cea care ți-a dat aici. Tu ești cea care mi-a făcut rău atâta timp. Tu! Of, ce să te fac să plătești? Tu cine ești? Eu, nicio până important, așa că dispari. Hai că nu vreau să fac nimic, Little Rainbow. Ba da, vreau să-l omoare. Ce vrei să-i faci? Da, exact cum ai înțeles aia. Așa că dispari. Dacă nu voi fi nevoită să fac vrăji. Tu ești un până de pământ, în primul rând, și eu sunt un unicorn. Și uite că pot să fac vrăji. Din copite, pentru că sângele meu e magic. Starlight! Și acum e rândul tău. Stai. Du-o în pădure. Tu ce-ai pățit? Nu știu. Du-o în pădure și să nu mai aduci. Bine. Hai în pădure! Nu! Este legată de acest copac. Dar nu mă poți lega toată viața să stau de acest copac. Nu poți. Ba da, pot. Și uite ce să fac. Ajutor, vă rog!